Bucureștiul trebuie să-și găsească calea lui. Nu trebuie să devină micul Paris, el trebuie să devină Marele București. Sunt înconjurat de colegii mei mai tineri, foarte tineri, care formează echipa de București cu candidații la cele 6 sectoare și cu care îmi doresc foarte mult să pot fi în măsură, pe baza votului dat de bucureșteni, să punem în aplicare un proiect de anvergură pentru București. Un proiect care să vizeze două componente. Pe de o parte, modernizarea Bucureștiului actual și a doua componentă, dezvoltarea orașului, care va trebui să includă, fără doar și poate, localitățile din jurul Bucureștiului. Am auzit de foarte multe ori oameni spunând că Bucureștiul a fost odinioară micul Paris și trebuie să redevină micul Paris. Dar Bucureștiul trebuie să-și găsească calea lui. Nu trebuie să devină micul Paris, el trebuie să devină Marele București. Marele București, metropola din centrul și estul Europei, care să fie motorul de dezvoltare al întregii țări. Aceasta este viziunea pe care o am pentru București, pe care vreau să o împărtășesc cetățenilor și pentru care vreau să le cer votul de încredere.